Uite, Dănuțu, m-am interesat. Corect. Dacă ai contul făcut prin blackswanpoker.ro și dacă nu ai nicio depunere încă și depui, dacă n-ai făcut o depunere, poți să faci acum o depunere. Dacă n-ai făcut nicio depunere prin blackswan.ro, faci o depunere și primești bonusul. Dar, atenție, prima depunere, despre ea vorbim, doar atunci primești și bonusul. Cristina azi da, mă, uite, o carte serioasă. Și un riz. Serios, atenție mare, aici putem avea un all-in și call. Ia să vedem. Alex Dincă, cel mai tânăr, unul dintre cei mai tineri patroni de club de fotbal. Bă, tu n-ai dat în viața ta gol ca fitul, să știi și tu. Ți-i minte, Alex? Păi, da, bă, dar eu simțeam poarta. Mă comparai pe mine. De la intrare. Col doar cu noarii, un joc prudent, ținând cont că mai are... atenție, Olin, damă, valet, sinel. E o carte dominată de Cristina. Mai mulți aici. Sabin, ce face Sabin? Vrea să intre și el în mâna asta, dar trebuie să fie atent pentru că potul poate crește în spatele său. Deocamdată col, Cristina. Ce face Cristina? Poate da un olin, Cristina? Da, și eu am cerut. Cum să nu mă bag? E un blind, bă, nebunule. Deci, E 10.000 cu 10.000. Ia să vedem, Cristina. Ce-ți mai ține Doar chestia col? în față, că e Olin. Hai să Siniel Olin, acum ei să vedem ce Păi fac. asta zic, ce-ți mai Cristina ține cred că a dat doar col Nu, acolo. că dacă e spotul tău, ăsta e. Vine și, Optimist. vine și Cristina? Alex. în față? Nu contează, orice dă Olin, că tu câștigi. Sigur că nu vreau să vă au comentând, dragii mei, totuși Cristina, uitați-vă în ochii mei și spuneți, puteți să-i spuneți în ochii ei că a greșit, dacă vă uitați, nu cred. 8-8-2, atenție mare, e un drou de culoare pentru Sabin. Uite ce înseamnă, întreabă Dragoș 136. Cum de sunt Cristina și Alex la aceeași masă? Cum? adică? De ce mă e la mișto? Băi, dacă nu scrie așa, mă, scriem așa. Cum nu sunt unul lângă altul, aici trebuia să fie problema. Nu că Vina organizatorului. Sunt și greșeli în organizare, recunoaștem. Asta e cea mai mare dintre ele. Alexe. Hai să vedem cum joacă mai departe. Sinele Olin, atenție. Sabin e Olin. Ce face Cristina? Care observăm deocamdată e în fața celor doi care sunt Olin, dar nu și în fața lui Alex, care are perechea de noari. Valezi nu sunt buni? de la Chiero, de la... Hai că suntem olitos. Ramos nu era pe S-ar putea să avem un Olin în 3 dacă Cristina se aruncă. Sanchez. Nu-l văd pe Alex aruncându-se cu perechea de noari, dar hai să așteptăm pe Cristina să joace. Nimic acolo trebuie să Era Roberto? Eu n-am Nu e acțiune. acolo. Nu e nimic acolo? Și în poartă cine era? Dar ce crezi că are acolo? În primul an când am dat eu gol Foarte mare. Canizares, după aia a fost Bodo Illner, german, Da. și după a venit Casillas. L-ai prins și pe Păi Casillas? da, că i-am dat gol și lui, că nu trebuia să fac așa și pe el. Statea așa. Ia. A foldat Cristina. Alexe, dacă ai bagă, că nu Și ce poți face să... Alex aici? Nu mai are multe fise nici el. Eu zic că ar trebui să-l oblige cartea, situația să plătească. Dacă mă, dacă mă întrebe, Dacă stăm atât de mult, Da, tu vrei să rămânem în ultimii 4, să iasă 2 acum și dacă să mă întrebe treci pe și- mine cu Nu, trăfelele mă, acolo jos, oricine bagă mă Olin, piși pe el. până și eu. Bă, porți mondial. Te cred, mă, Ia să finul meu, vedem, mă. ia să vedem. Alex e tentat să bage un col Că opt, de opt, călăraș, opt, să-i nu are spunem nimeni așa, obligatoriu. Nu vrei? Și Dunărea Călăraș e implicat aici. Ia. Hai Pe că bă, față toate bă, cărțile. sunt serios, ia. Sinel, damă, valet, Nimic. Sabin, A doua oară când e... popă 6, așteptând o Da, treflă. la Și Alex, deocamdată, pleacă în față. Observați-vă șansele. Sabin are șanse foarte mari. Păi nu, că tu ai cele mai mari șanse. Cu ăștia sunt, dă valetul de treflă și câștigi. Ia să vedem ce se întâmplă. Popa! Și tot ce Gata, e Nobel. schimbă, Sabin Sinele Nobel este și mult acolo e în celălalt față acolo, în mă. momentul ăsta și se mai poate întâmpla un valet care nu schimbă situația.